Bună, dragilor! Astăzi vom vorbi despre formele geometrice. Voi știți ce sunt acelea? Să pornim! Sunt rotund, frumos și mare, zici că soare, iar la vale nu-mi stă nimeni în cale. Despre cine este vorba? Ați ghicit! Este vorba despre cerc. Ce alte obiecte mai au formă de cerc? O pizza are forma unui cerc? Un ceas? Sau o gogoașă? Să trecem mai departe. Am 3 laturi, iar acuș poți să mă pui pe furiș, la casă acoperiș. Ce să fie oare? Ați ghicit, este triunghiul. Ce alte obiecte au formă de triunghi? Să vedem. Coiful pe care îl purtăm la petrecere are formă de triunghi, o felie de pepene sau brăduțul de Crăciun. Mă zărești la orice casă, căci semăn cu o fereastră. Din 4 laturi egale sformat, sunt mândru. Mă numesc pătrat. Ați ghicit! Ce obiecte mai au formă de pătrat? Perna pe care dormiți, o fereastră sau cutia de cadou. 4 laturi am, surori, 2 câte 2. Sunt o mândră ușă la orice casă nouă. Ce formă geometrică să fie? Sigur că da, este dreptunghiul. Ușa are formă de dreptunghi, cubul are formă de dreptunghi sau agenda sau cartea de povești preferată are formă de dreptunghi. Acum, pentru că am învățat formele principale, să trecem la treabă. Vom desena o căsuță. Un pătrat am să așez pe un colț de masă. Pun deasupra un triunghi și am făcut o casă. Casei ce-i lipsește acum? Știu ce-i lipsește. Din dreptunghi chiar ușa-i pun și 2 ferestre din pătrate le-am făcut, iar lângă intrare pun un cerc și un alt dreptunghi, un copac în floare. Dacă v-a plăcut videoclipul meu, nu uita să te abonezi. Pe curând!